La salut! Suntem în 2 februarie. Imediat începem să încărcăm stupii. Acum am ajuns la camionetă. Imediat vă arată, se poate conduce cu categoria B. Și albinuțele. Acolo stau afară, vreau să și verific, sper că au avut ceva cules, măcar de întreținere. Deci asta, mai acolo în capăt am mai văzut că stau afară, hopa, și aici. Oceanul e acolo. Mai era ceva trifoi, sper că au avut ceva de întreținere. Dacă nu, unde mutăm mâine dimineață, că cred că trebuie să conducem vreo 6 ore, o să aibă trifoi. Aici care sunt pe 3 corpuri, acolo au rămas matca sus și am adunat puietul, care sunt așa cu corp pentru miere de cum e multi-etajat redus, au zburat cu elicopterul. Deci vedeți, am vreo 6, 7, așa care au fost matca sus și am lăsat corpurile, puietul sus. Este aproape ora 8. Mai stă și aici albina afară. Aici dar s-a mișcat. Cred că poate să iasă. Nu poate să iasă. Posibil că aici în spate. Și uitați, camioneta aceasta se poate conduce cu categoria B. Se poate încărca cu 2 tone plus trailerul până la 3 tone jumate. Și nu știu, în total cred că pot să încarc pe el 88 de familii de albine. Haideți să vedem ce au înăuntru. Vedeți, aici am schimbat matca, e marcat cu alb. Și vedeți, am făcut belagie, am mișcat stupul, n-am fum. Și bine, totuși asta. Nu sunt chiar așa de agresive și aproape este ora 8. Înăuntru e plin de aia asta afară. Dar rame goale. Și acum începe nebunia. Nu mă deranjez. Albina bătrână e înăuntru. Dar de acolo din față tot nu se mișcă albina. Așa. Să vă arăt una. Deci care cu albastru v-am spus, tratamentul rămas înăuntru. Acum nu are niciun efect, dar a rămas ce l-am scos în octombrie. Și vedeți, și acolo este albina în hrănitor. Cum văd și aici sunt ramele goale. Această familie este puțin mai blândă, că tot
Deși stau și afară, probabil că acolo matca îi de vină. Se scot o ramă, dar din... probabil că e cupuiet. Nu știu cât se vede acolo, da? Altceva. Așa, a avut cules de întreținere. Și este o dată, așa se vede. Deci totuși ceva a fost. Deci vedeți, familia asta nu e așa agresivă. Și fain frumos, albina are de desubt, acci avem, nu știu, jumătate de centimetru fiecare parte, deci uitați. Și vedeți, nu se mișcă albina. Nu avem linia backfast, stai 100%, dar cât de cât, să zicem așa, este dresată. Haideți să vă deschid și pe partea cealaltă. Să vă deschid un palet care nu are albină afară și pe partea asta care zboară către celălalt stup. Este albină afară, deci înseamnă că au populație. Dar asta se mai întâmplă. O să merg la reparat, o să schimbăm cu alta. Acesta văd că are miere foarte multă, căpăcită, din primăvară înseamnă. Așa. Aici ar trebui să fie puiet. Măcile au fost lăsate sus mus 2 săptămâni. Chiar stupii stau aici de 2 săptămâni. Nu este. Nu este o dată. Deci matca nu a urcat sus. Să vedem aici. Nu. Totuși se pare că au găsit ceva. Cules. Haideți să mai deschid una. Să deschid asta pe capăt. Cred că această familie aici au adunat toate albinele zburătoare. Chiar sunt pe colț. Înseamnă că aici înăuntru ele n-au loc. Da. În principiu ar trebui să avem măcile, ele de obicei nu au treabă. Colonica și acestea, nu știu, o să pierde populația în 2-3 săptămâni. O să filmez, deci cred că toate albinele o să stea pe stup afară toată noaptea, în timp ce
ce mutăm, deci nu cred că pierdem albina. Că ele de obicei noaptea nu zboară deloc, stau pe stup. Momentan o să le închidem, că dacă cumva se întâmplă ceva pe drum, se strică camionul sau, mă rog, să fie închise. Și aici este mai multă miere. Hop, și o botcă. Este prea populată. O să trebuie să verific aceste familii. Ca norocul nu sunt așa multe. Deci n-am urcat sus cu puietul. Văd primul stup care v-am arătat, da. Ia uitați, nici asta nu m-a adunat miere. Și-a făcut aici o botcă. Da, totuși au avut cules. Ceva astăzi. Deci așa trebuie să verificăm aceste familii. Probabil că o voi verifica joi. Să văd dacă mai iau boci să-l distrug. Eventual mai iau din albină. Așa. Haideți afară. Până la urmă, cu ajutorul fumului a intrat albina. Deci deschise, am lăsat deschis ultimele. Aici atâtea au rămas afară. Vom vedea dacă rămâne pe stup sau nu. Mă verific trailerul, verific și albinuțele. Deci familiile care nu sunt închise. Am condus cred că 30 de kilometri. Da, aproape 30 de kilometri. Vom vedea mai încolo. Deci așa, albinuțele au rămas afară. Și pe partea aceasta atât.